Strămoșii tăi, odinioară, poposeau la Han să se odihnească, să-și astâmpere foamea și setea și nu în ultimul rând să afle noutățile, pentru că la Han se spuneau povești în fiecare seară. Așadar, călătorule, nu ocoli Hanul Ancuței, locul unde prind viață tradițiile, legendele. Aici, la răscruce de drumuri, poți simți parfumul vremurilor de altă dată. Poți descoperi acea punte peste veacuri. Odată intrat, călătorule, atmosfera hanului te va fermeca, iar Hanul Ancuței își va face loc în sufletul tău și te va însoți în amintiri. Va fi prezent în fiecare poveste spusă în jurul focului. Hanul l-a fermecat însuși pe marele nostru scriitor, Mihail Sadoveanu, care prin talentul său a făcut ca numele Ancuței să fie cunoscut. Nu departe de Han, pe un drum străjuit de brazi seculari, aproape de Mănăstirea Neamțului, lângă schitul Vovidenia, se află un palat arhieresc construit de mitropolitul Visarion Puiu în 1937. Aici și-a petrecut ultimii ani din viață marele povestitor, Mihail Sadoveanu. Cine nu a citit măcar o dată Venea o moară pe siret, Hanul Ancuței, Zodia Cancerului, Baltagul, Frații Jderi? Cine vrea să simtă fiorul unor vremuri eroice, cine iubește frumosul și cine vrea să călătorească în lumea eminesciană, trebuie să treacă pragul casei memoriale din Vânători Neamți. Muzeul păstrează ambianța de epocă și expune obiecte memoriale, portretele părinților, portret și bust al scriitorului, o icoană din secolul al XVIII-lea, un șah de fildeș, sabia de samurai, cărți felurite, de la cele 61 de ediții Princeps până la volume de documente istorice de la 1500. Pe lângă mobilierul cu patina epocii, un interes deosebit trezesc obiectele de vânătoare și pescuit, o carte de vizită elocventă atât pentru viață cât și pentru opera scriitorului. Ochiul atent și iscoditor va descoperi mobila venețiană din sufragerie și un scrin vechi de peste 100 de ani, achiziționat de autor. Nu putem să nu ne amintim aici impresionantul pian vienez la care au cântat George Enescu, Dinu Lipati, Maria Tănase, Richter, Valentin Gheorghiu și două din fiicele scriitorului, Despina Lia și Tincuța. Casa memorială Mihail Sadoveanu merită parcursă pe îndelete, mai ales că în fiecare dintre cele 9 camere îl putem asculta pe marele scriitor recitând versuri din Mihai Eminescu. Seara pe deal, buciumul sună cu jal, turmile urc, stelele scapă din cale, apele plâng, clari zborând în fântână, sub un salcâm, dragă, aștept stăpânire. Nu te însoțește doar vocea maestrului, simți chiar prezența sa impunătoare și asta pentru că toate lucrurile personale sunt așezate ca și cum ar urma ca Mihail Sadoveanu, pe o vreme rece și umedă, să își ia pelerina și pălăria și să iasă la o lungă plimbare în împrejurimi. Sau, de ce nu, să se așeze în fața biroului și, luând stiloul, să înșire pe hârtie alte și alte întâmplări captivante. Și unde, dacă nu la Mănăstirea Neamț, începe Ucenicia lui Ionuț, primul volum din trilogia Frații Jderi. Și acum, dacă apleci urechea la pământ, auzi galopul cailor, zdrângănitul săbiilor și vocile puternice ale vitejilor. Un ținut de legendă, cu așezări străvechi încărcate de istorie, surprinse în complexitatea lor de romanele sadoveniene. Prozatorul are harul de a armoniza realul cu legendarul într-o dimensiune fabuloasă. Lăsăm tainica magie a eroilor și continuăm să călătorim pe urmele prozei sadoveniene.
Nu poți călători prin ținuturile de nord ale Moldovei fără să treci printr-o pădure, iar acolo o creangă sau o frunză sigur îți va spune povestea Vitoriei și a lui Nechifor Lipan. Vei afla astfel micul epos al transhumanței, restituirea valorilor morale ale vechii civilizații românești. Și, după atâtea aventuri, drumețule, să poposim la han și nu la oricare, la hanul Ancuței, locul unde se spun povești, un loc vrăjit de popas și desfătare sufletească pentru călătorii timpului. Aflat la intersecția drumurilor care duc spre Piatra Neamț și Roman, hanul Ancuței a fost construit la începutul secolului al XVIII-lea și oferea loc de popas pentru negustorii ce călătoreau spre Roman, spre Suceava sau spre Iași. Astăzi, dovadă a acelor vremuri, stau cuvintele încremenite în marmura de la intrarea în han. Pe locul vechiului han, ce s-a ridicat în anul 1718 și risipit cu ani în urmă, s-a clădit, cinstindu-se slova românească a marelui Sadoveanu, noua construcție. Fie să rămână loc de vrăjit, popas și desfătare sufletească pentru toți călătorii pământeni sau veniți de pe alte meleaguri. Trebuie să știți, dumneavoastră, că hanul acela al Ancuței nu era han, era cetate. Avea niște ziduri groase de aici până acolo și porți ferecate cum n-am văzut de zilele mele. În cuprinsul lui se puteau oploși oameni, vite și căruțe și nici habar n-aveau dinspre partea hoților. La vremea de care vorbesc era însă pace în țară și între oameni bunăvoire. Porțile stăteau deschise ca la domnie și prin ele, în zile line de toamnă, puteai vedea Valea Moldovei, cât bătea ochiul și pâclele munților de păduri de brad până la Ceahlău și Hălăuca. Iar după ce se cufunda soarele înspre tărâmul celălalt și toate ale depărtării se ștergeau și lunecau în tainice neguri, focurile luminau zidurile de piatră, gurile negre ale ușilor și ferestrele zăbrelite. Contenea câte un răstimp viersul lăutarilor și porneau poveștile. Așa descria marele scriitor Mihail Sadoveanu hanul Ancuței. Acum, hanul Ancuței este refăcut, dar păstrează parfumul vremurilor de odinioară. Ei bine, de noi depinde să păstrăm magia locului, tradițiile și viața între aceste ziduri vechi, încărcate de istorie. Sadoveanu l-a făcut nemuritor, înscriindu-l în paginile sale și ne-a lăsat nouă datoria de a-l trata cum se cuvine. Și pentru că ospitalitatea de la hanul Ancuței a trecut bariera timpului, să ne ospătăm cum se cuvine cu bucate alese, stropite cu vin din belșug. Bune bucate! Parcă ai vrea să rămâi aici o eternitate. De aceea, călătorule, poți lua cu tine din cămara Ancuței dulcețuri, șerbeturi, zacuscă, pastramuri, plăcinte, cozonaci, turte, colaci și multe alte bunătăți, ca atunci când vei fi departe și vei gusta din bucate, să închizi ochii și să revii pe pământurile Ancuței. Hanul Ancuței rămâne în sufletul vizitatorilor săi prin atmosfera primitoare care creează un spațiu al poveștilor. Hanul, unul dintre simbolurile Moldovei de altădată, rămâne și un simbol al Moldovei de astăzi. La hanul Ancuței s-a încins mare sfat că dulce în cramă e vița. Dar oricât de dulce e vinul gustat, mai dulce ca ieri angița. Când razele lunii sfioase apar, punând flori de argint potecuței, un cântec, o glumă și un strop de cotnar. Ce viață e la hanul Ancuței! El, cu cei
viaj la un loc, doarme-n pahar și noroc. Popasul-i mai bun și vinul-i mai dulce în pahare, de aceea drumețul oprește-te-n drum, că aici e mereu sărbătoare. Când razele lunii sfioase apar, punând flori de argint potecuțe, cu-n cântec o glumă și un strop de cotnare, ce viață la harul acuței! Doarme-l pahar și noroc, doarme-l pahar și noroc, noroc!